Bună ziua frumoșii mei tauri, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru anul 2025. Va fi o etalare generală în care vom pune întrebări, nu vom face cum am făcut anul trecut, să facem pe secțiuni, pe trimestre sau altceva, nu. Am selecționat 6 întrebări, dar înainte să trecem la care sunt aceste întrebări, voi încerca să dau o explicație a anului 2025 din punct de vedere astrologic. 2025 este un an de tranziție, la fel cum a fost și 2024, cu această ieșire a lui Pluto din Capricorn și intrarea lui în Vărsător, va începe era Vărsătorului. 2025 este un an de tranziție către o schimbare de mentalitate. Pentru că în anul 2026 va avea loc o nouă schimbare de poziție a altor două planete foarte importante, în acest caz Saturn și Neptun, care își încheie un ciclu întreg pe toată roata zodiacului și intră în semnul Berbecului în 2026. Așadar, 2025 este o pregătire, dacă vreți, prin schimbarea mentalității pentru a putea intra în noul ciclu. Din punct de vedere spiritual, care îl reprezintă Neptun, din punct de vedere al maturității, care îl reprezintă Saturn, în acel 2026. Deci, trebuie să ne pregătim, să ne schimbăm mentalitatea, să fim mai deschiși, mai destupați, să învățăm lucruri noi și să ne adaptăm acestei noi ere a Vărsătorului. Cam asta este, în linii mari, foarte mari, vibrația astrologică a anului 2025. În această etalare vom vorbi despre, în primul și în primul rând vom scoate 3 cărți din foarte multe seturi de cărți și de oracol avem aici pe masă. Vom scoate vibrația anului din punct de vedere al tarotului, să vedem care va fi ea pentru voi. Și întrebările. Prima întrebare este despre tine. Cum te vei simți tu în acest an? Care va fi energia ta în acest an? Da? Cum vei aborda tu acest an? A doua întrebare este cum îți va merge din punct de vedere financiar în 2025. A treia întrebare este despre cum vor fi relațiile tale sociale. Ce înseamnă? Nu știu, uite, ai relații pe rețelele de socializare cu cei mai apropiați de tine, tipul prieteni, vecini, neamuri și așa mai departe. Următoarea întrebare este cum arată zona iubirii pentru cei care au o relație în anul 2025. Pentru cei singuri, dacă vor cunoaște pe cineva în acest an și cum va fi acea persoană. Dacă se arată că veți cunoaște pe cineva nou, vom încerca să dăm anumite tipsuri ca tu să poți să detectezi acea persoană. Da? Și ultima întrebare este cum arată zona sănătății pentru anul 2025. Ok? Bun, începem. Hai să vedem. Taurii mei frumoși, care este vibrația anului 2025 pentru voi? Să vedem, să vedem. Avem 2 seturi de cărți noi pe care le folosim în premieră. Acesta este unul dintre ele. Wow, împărăteasa, vibrația anului pentru tine este una de frumusețe, abundență, bogăție, foarte multă eleganță, îmi vine să spun, în acest an. Vibrația anului este una împământată, la fel ca tine. Împărăteasa te reprezintă. Poate fi un an foarte creativ pentru unii dintre voi. Aici avem un mesaj. În aceste de cărți toate mesajele vin în engleză și eu stau cam prost cu engleza, n-am mai vorbit engleză de 20 de ani. Îmi este foarte greu să le traduc pe loc. Așadar, le-am tradus și mi le-am scris aici. Și acest card vine cu următorul mesaj. Există frumusețe în fiecare experiență. Este un an în care tu trebuie să te bucuri de frumusețea fiecare experiențe pe care o vei trăi în acest an. Da. Deschide-te către noi experiențe, deschide-te către a te bucura, da, de acele experiențe. Mi este foarte interesantă această fotografie. Arată o persoană care are mască la gură,
ca pe timpul pandemiei și alăptează un copil. E ca și cum experiența pe care am avut-o toți cu COVID-ul a fost una groasă, să zicem așa, pentru toți. Nu ne-a fost ușor să trăim așa o perioadă. Dar având aici fotografia acestei mame care alăptează acest copil, e ca și cum, în ciuda faptului că am trecut prin ce am trecut cu pandemia, au existat și creații noi. E posibil pentru unii dintre voi să fie un an în care să mai existe anumite lucruri groase, între ghilimele, cum am zis, cu pandemia, că nu ne-a fost ușor niciunuia dintre noi. Dar va trebui să iei frumosul din acele lucruri groase, care probabil le vei întâmpina, de ce nu? Mereu avem experiențe de tot felul, nu? Dar aș spune că vibrația anului 2025 pentru voi, aici cu împărăteasa știm că ne vorbește despre abundență și prosperitate, aș spune că este o vibrație pozitivă. Da. Mai departe, magicianul, wow! Mesajul cu care vine această carte este: ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. E ca și cum 2025 vine și spune: nimic nu-ți lipsește. Împărăteasa și magicianul. E un an magic. Folosește-te de tot ceea ce deții ca să prosperi, să crești. Foarte interesant. As de spade. Uite-te la tine, ești plin de idei sclipitoare. Dragii mei, este un an în care trebuie să profitați toate resursele care le aveți în voi, să le puneți în valoare, să vă folosiți toate acele idei. E un an potent pentru voi, pentru a crea, pentru a manifesta, pentru a rezolva foarte multe probleme pe care poate nu le-ați putut rezolva în 2024. Este un an cu foarte multe oportunități. Foarte interesant. Am să las cărțile pe dos să le văd în continuare aceste mesaje. Hai să vedem mai departe. Să vedem energia ta. Cum te vei simți tu în 2025? Care va fi energia Taurului? Care va fi energia Taurului în 2025? Cum se va simți Taurul? Magicianul, wow! Da, deci cred că vei fi mult mai încrezător, cred că vei fi foarte... Dragii mei, se repetă deja o carte și nici n-am deschis bine etalarea. Vei începe să crezi că viața merită trăită. Vei începe să crezi că meriți mult mai mult. Vei începe să crezi foarte mult în tine, că ești capabil să faci foarte multe lucruri. Vei fi plin de credință. Manifestare, împuternicire și pregătire. Asta ne spune magicianul despre tine în acest an. Ești capabil să manifesti cu o putere extraordinară. Pregătește-te să manifesti ceea ce zace în tine, ceea ce îți dorești. Un nou Taur, îmi vine să spun. Mulți dintre voi aici vă reconstruiți, îmi vine să zic. Cavalerul de foc, cavalerul de bâte, siguranță în tine, ești sigur pe tine sau vei fi sigur pe tine în anul 2025. Pasionat și aventurier. Vei fi foarte vitalizat, îmi vine să spun. Nu știu dacă e corect. Vitalizat. Da, cred că e corect. Cred, nu sunt sigur. Și vei fi mult mai îndrăzneț. Cavalerul de bâte este foarte îndrăzneț.
Ăsta, ia uite-l cum aleargă, are ca și cum ar avea un buchet de flori în mână, are inima așa, iese din piept, îi strălucește aici un diamant în piept, e ca și cum, mamă, abia aștept să ajung acolo unde îmi doresc. Ai o energie extraordinar de potentă pentru a manifesta, pentru a te manifesta așa cum tu simți în fiecare moment în acest an 2025. Ai potență foarte mare, foarte mare. Și echilibrul, temperanța avem aici. Compromis, autocontrol și moderație. Taurul întotdeauna este o persoană în care se compromite. Când se compromite 100%, nu o face pe jumătate. Un taur care se compromite pe jumătate nu este un taur autentic sau cel puțin are alte vibrații pe harta natală, nu are o vibrație de taur, decât soarele în taur și atât. Da. Taurul când se compromite 100% cu el însuși. Pentru că aici vorbim despre tine, despre energia ta. Vei ști când să te controlezi, vei ști când să iei lucrurile încet, vei ști când trebuie să accelerezi aici cu cavalerul de foc, vei ști când să faci magie cu tine și în jurul tău. Vei ști când va trebui să te manifesti într-un fel sau în alt fel. Nu vei grăbi absolut nimic dacă nu e cazul să grăbești. În ceea ce te privește, pentru că vorbim despre tine, da. Foarte mult echilibru simt la tine. Echilibru, dar în același timp vitalitate. Vitalitate și putere. Putere personală foarte mare. Hai să vedem cum îți va merge din punct de vedere financiar. Cum îi va merge Taurului din punct de vedere financiar. Ok. S-a întors o carte, numai puțin, că cum nu sunt folosite, acest set este nou. Cum nu sunt folosite, mi-alunecă foarte repede. Regele de bâte, aici avem rege de bâte. Cum îți va merge din punct de vedere financiar? Unii dintre voi sunteți lideri sau veți fi lideri în 2025. Veți avea un post sau un loc, da, la locul de muncă veți prospera. Veți conduce un grup de persoane, probabil. Lider înseamnă a conduce un grup de persoane. 9 de cupe. Poate unii dintre voi este dorința voastră cea mai mare să faceți acest lucru. Vedem satisfacție din punct de vedere profesional sau financiar. Ți se vor îndeplini dorințele pe care le-ai avut în legătură cu partea ta financiară. Dar eu aș spune că totul pleacă de la această siguranță în tine. As de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi un proiect propriu. Poate puneți bazele unei afaceri. Faptul că ai și regele de bâte care ne reprezintă un lider, noule de cupe care ne reprezintă o dorință care ni se împlinește, o satisfacție emoțională. Putem vorbi despre unii dintre voi care vor începe în sfârșit afacerea proprie în acest an. Dacă nu vorbim despre o afacere proprie, aici vorbim despre un nou început din punct de vedere financiar. Poate un nou job sau poate acest nou post, da? Te vor promova la locul de muncă. Și aici este ceea ce, ca și cum nu-ți mai încape bucuria în suflet, da? Cam asta este ceea ce vedem. Avem o cioară care vine cu o monedă în această cupă, vedem această conotație a monedelor și a plăcerii, a satisfacției din punct de vedere financiar. Dragi tauri, nou început, pregătiți-vă pentru un nou început, dar este vorba despre faptul că vibrația voastră se schimbă. Da? Așadar, cum vibrația anului se schimbă și tu vei conștientiza foarte multe lucruri la tine, încrederea în tine va fi una foarte diferită, vei fi o persoană total nouă și de acolo totul se schimbă în viața ta din câte se observă. Numai un pic, pentru că am foarte multe seturi de cărți pe aici, vreau să le întorc pe față ca să știu pe care l-am folosit, pe care nu l-am folosit, că dacă nu, mă bulibășesc aici.
Trecem la relațiile sociale. Să vedem cum vor fi relațiile tale sociale, de prietenie, cele mai apropiate ție, de ce nu? Hai să vedem cum vor fi relațiile sociale ale taurilor în 2025. Ok, a sărit o carte. 6 de monede. Relații echilibrate, corecte, cu persoane la fel de echilibrate și corecte ca tine. 4 de bâte. Multă distracție, vine să spun, cu prietenii, foarte multe ieșiri, ar putea să fie mult mai multe ieșiri față de cum ai avut în 2024. Vei avea o viață socială abundentă, îmi vine să spun. Și noi începuturi, poate noi persoane vor intra în viața ta, poate vei cunoaște persoane de alte naționalități, de ce nu? Putem aici să vorbim de foarte multe aspecte, pentru că nebunul este un potențial imens în a construi relații de prietenie, relații sociale echilibrate, armonice, cu persoane care caută același lucru, de ce nu? Da? Așadar, planul social sau relațiile sociale ale taurilor vor fi, să spunem așa, echilibrate, armonioase, corecte și în același timp vor intra persoane noi în viața ta și de ce nu ar putea să iasă sau tu să ieși din anumite relații de prietenie care nu mai vibrează în aceeași energie cu tine. Poate să fie și alta pentru alții dintre voi, da? Hai să vedem, trecem mai departe. Cum arată zona iubirii pentru cei care aveți o relație? Cum arată zona iubirii pentru tauri? Taurii care au o relație în 2025. Doi de bâte, 7 de bâte, cavaler de monede. Relația voastră va fi, hai să zicem așa, vor mai exista mici bariere sau frâne, încetineli la un moment dat. Dar nu aș spune că este, hai să zicem așa, ceva grav. Cred că voi ca relație, ca cuplu, mă refer, veți face o evaluare a relației voastre ca să găsiți, într-un fel sau altul, o explicație lucrurilor care vă fac să fiți reticenți sau vă provoacă, într-un fel sau altul, stări de nu respingere neapărat, stări de cumva frâne, undeva există frâne. Ori tu, ori celălalt vedeți frâne, ori fiecare vă priviți unul pe celălalt, da? Și credeți despre celălalt că tu ai o problemă, ălaltul zice, nu, eu nu am nicio problemă, tu ai o problemă aici, se va face cumva o inspecție, să zicem, sau introspecție, dacă vreți, a tuturor acelor lucruri care se consideră că încă nu le-am putut depăși, Doamne. Avem aici niște obstacole, ceva. Poate sunt fictive, nu știm. Dar aici avem dorința să progresăm, avem dorința să perseverăm în relația asta. Da. Există ambiție între voi să depășiți toate barierele care nu vă lasă să ajungeți să puneți cu adevărat relația pe picioare, dar există această dorință de perseverență. Poate că nu va fi așa cu vai Doamne, surle și trâmbițe și ce mult ne iubim și așa, nu, este foarte multă seriozitate și foarte multă ambiție să rezolvăm ceea ce
N-am putut, domne, să rezolvăm până acum. Da? Seriozitate foarte multă se vede și aici. Atenție să nu cădeți în lene sau în, hai să zicem așa, în stagnare. Atenție la asta, aș putea să spun. Puneți-vă ambiția să faceți constant câte ceva real, concret în relația voastră și voi și celălalt, bineînțeles. Da? Nu vă mai lăsați împiedicați de cine știe ce frâne fictive ar putea să fie. Nu văd nimic grav. Hai să vedem. Pentru cei singuri, dacă veți cunoaște pe cineva în 2025 și cum va fi acea persoană în cazul în care veți cunoaște pe cineva. Wow, ia uite ce s-a întors. Azi de cupe, dragi tauri singuri, pregătiți-vă că aici e cu iubire pentru voi. Rege de spade și 9 de spade. Eu aș spune că vei cunoaște pe cineva în anul 2025, dar tu mai ai încă niște exagerări mentale aici. Gândești prea mult. Evaluezi prea mult, judeci prea mult persoana care va intra în viața ta. Poate la o petrecere, atenție. Această persoană poate părea rece. E o persoană foarte sexy, foarte drăguță, așa, foarte atractivă, foarte inteligentă. Poate te vei îndrăgosti de inteligența acestei persoane. Se poate. Dar în același timp, e ca și cum, mamă, păi mi se pare un pericol persoana asta, pentru că e mult prea frumos să fie adevărat că o persoană de genul ăsta ar putea să dorească să aibă o relație cu mine. De ce să fie atât de cumva negativ? Da. Ca aspect fizic este o persoană foarte atractivă, poate fi o persoană peste 40 și da, fiind un rege aici ar putea să fie 47, 48, 50, 55, până în 55 de ani așa. Dar este o persoană intelectuală, ar putea să fie din zona, nu știu, că este în cadrul armatei, de ce nu ar putea să fie, că este avocat, că este, nu știu, tot ce ține de avocatură, jurist, cum se mai zice, că nici nu-mi ies, îmi ies numai în spaniolă, nu știu ce am, judecător, contabil, habar n-am, din această sferă a intelectului, da? Poate fi această persoană sau poate este o persoană care are un birou notarial, de exemplu. Din nou, o altă. Așadar, te așteaptă iubirea în 2025, va intra iubirea în viața ta. La o petrecere poate fi. De ce nu? La sfârșit de an 2024, Doamne ajută, uite, cunoști pe cineva de anul nou. Și intri în 2025 și deja încep să te preocupi și să zici, aoleu, ce m-am îndrăgostit de persoana asta, dar nu... Sau cum de s-a îndrăgostit persoana asta de mine, da? Încearcă să nu-ți faci filme în cap negative, lasă-te, îmi vine să spun, dă-ți voie să experimentezi din nou iubirea. Cam asta e ceea ce îmi vine să spun, dragii mei. Hai să vedem cum arată zona sănătății pentru voi. Ok, a sărit o carte deja. 8 de bâte avem, acest set de cărți nu l-am mai folosit de foarte mult timp. Ăsta așa micuț, îmi place foarte tare. 8 de bâte, hai să mai vedem încă 2 cărți pentru zona sănătății. 4 de bâte și soarele, dragii mei. Nu avem motive de îngrijorare din punct de vedere al sănătății, vedem foarte multă activitate, ești foarte activ în 2025, ești foarte plin de viață, are conotație cu viața socială din câte vedem, e ca și cum te revitalizezi din nou și indiferent dacă ai avut probleme, vreo problemă din punct de vedere al sănătății, faptul că tu intri într-o altă energie în 2025 și începi să socializezi mai mult și începi să cunoști oameni noi și începi să ieși în oraș mai mult și așa mai departe. Aici vedem cum
E ca și cum totul se vindecă, da? Soarele aduce vindecare, soarele aduce eliberare de absolut tot ce ne făcea rău din punct de vedere al sănătății. Foarte frumos! Dragii mei, un an extraordinar, am văzut și la Berbec, văd și la voi același lucru, mă bucur foarte tare, sper să continuăm așa cu toate zodiile. Hai să vedem, avem 2 seturi de oracol, la sfârșitul tarotului să vedem ce au de spus, ce au de transmis pentru voi. Avem tot mesaje în aceste cărți. Meriți zahăr, nu sare. Ia uite ce interesant aici. E ca și cum dacă până acum ai avut mai multă sare în viața ta, trebuie să conștientizezi că meriți dulce, meriți o viață plină de dulceață. Dragă Taur, dă-ți voie, deschide-te către o zonă nu mânca mai mult dulce, nu asta vreau să spun. Meriți tot ce e mai bun, îmi vine să zic. Îndreaptă-te către această nouă eră despre care vorbeam la începutul tălării. Poți fi tu propriul tău cavaler. Aici avem o femeie. E ca și cum ți se spune, nu ai nevoie de un cavaler să te salveze din castelul în care te-a închis dragonul. Nu. Tu ești propriul tău cavaler. Tu știi să ieși de acolo. Nu ești prizonierul nimănui. Indiferent că ești bărbat sau femeie, nu ai nevoie de nimeni să te scoată din acest castel. Tu poți fi cel care acționează sau doar tu va trebui să acționezi ca să ieși din acest castel. Interesante mesaje, nu-i așa? Riscă-te. Riscă-te. Dar aici nu vorbim să te riști aiurea, nu. Riscă-te să te deschizi. Aici avem 2 persoane care au o singură umbrelă și uite merg printr-o ploaie torențială. E ca și cum în loc să stai încuiat în casă, pentru că aici vorbim despre un castel, da? În loc să stai încuiat în casă, cum ai făcut până acum, dă-ți seama că meriți mai mult zahăr, nu atât de multă sare. Fii tu cel care acționează și ieși din acel castel, chiar dacă afară plouă și n-ai chef. Riscă-te, că poate să-ți fie mai bine. Hai să mai vedem încă 3 mesaje din acest minunat oracol pe care deja îl cunoaștem cu toții. Pentru tauri, la sfârșitul acestei talări 2025, ce mai e de spus? Vinovăție, nu te mai simți vinovat sau nu te simți vinovat dacă tu te vei simți mai puternic în acest an. Dacă tu vei fi atras magnetic aici cu magicianul de 2 ori în această talare, dacă vei fi atras magnetic către o altă construcție a personalității tale, către a face altceva sau altfel lucrurile de acum înainte în viața ta și pentru tine, nu te simți vinovat. Dacă stăm să ne gândim și să ne uităm în jurul nostru, întotdeauna vom fi arătați cu degetul. Facem bine sau facem rău, vom fi acuzați de ceva. Nu putem să cădem bine tuturor. Vor fi întotdeauna persoane care vor avea ceva de spus despre noi. Învățați să nu vă pese. Cam asta îmi vine să zic. Primește, a primi. Poate că ar trebui să nu te simți vinovat dacă este rândul tău să primești. Dacă tu vezi că viața vine și îți dă, și îți dă, și vrea să ai și aia, vrea, uite, zice că tu meriți mai mult zahăr, nu atâta sare, îți spune, nu mai sta încuiat în castelul tău,
Riscă-te, ieși afară chiar dacă plouă. Da? Deci, dacă viața vrea să-ți dea, primește. Dă-ți voie să primești. Nu te simți vinovat pentru că vei avea prea multe în acest an. Nu, dimpotrivă. Simte-te orgolios aici, îmi vine să zic. Relax. Da. Taurul are nevoie de relax. Normal că are nevoie de relax. Trebuie să se și odihnească, pentru că dacă nu, nu-și recuperează forța. Așa e Taurul. Caută-ți și momente în care să faci lucruri care să satisfacă nevoia de a te relaxa. Nu neapărat doar să dormi. Nu, caută motive pentru care să pleci în concedii de relaxare cu persoane cu care tu te simți bine. Dă-ți, cum se zice, dă-ți capricii. Fă-ți capricii pentru tine în 2025, fără să te simți vinovat. Poate să zică gura lumii ce o zice. La revedere, nu te uita în gura lor. Cam asta este ceea ce vedem. Un an minunat și pentru voi. Mă bucur să văd acest aspect, dragii mei. Nu mai am altceva. Vă iubesc. Ne vedem în data viitoare. Ceau!